Mă numesc Râmbu Alexandru, sunt medic imagist, radiolog, cu o vechime în muncă de peste 12 ani. Activez în cabinetul CT din cadrul Centrul Medical Excelență, practic, de la formarea sa. În cadrul cabinetului se efectuează investigații radiologice la aparat spiralat 64 slice-uri Toshiba Aquilion de producție japoneză, care permite analiza detalizată și minuțioasă a datelor organelor și sistemelor de organe. Pacienții în cadrul Centrului Medical Excelență au posibilitatea de a efectua investigații contraplată și prin asigurare medicală. Contraindicațiile sunt generale pentru toate investigațiile radiologice. Poate fi sarcina sau intoleranța la iod în cazul contrastării intravenoase. La fel, pregătirea pentru copii în vârstă de la 3-4 ani este necesară inducerea somnului medicamentos. Astăzi eu voi vorbi despre posibilitatea de diagnostic în ORL și mai cu seamă pentru depistarea patologiei piramidelor temporale. Datorită faptului că oasele temporale au o structură complexă și sunt localizate într-un spațiu restrâns, anatomia patologică este dificil de studiat pentru specialiști. La noi, în Centrul Medical Excelență, avem posibilitatea de a rezolva această problemă fără dificultate, efectuând investigații CT spiralată cu un pas de scanare de 1 mm, grosimea slice-ului 0,5 mm pe o suprafață de 6-8 cm lungime, care permite analiza corectă și doză de radiere redusă, circa 250-350 de micrograme pe centimetru. Mai suntem dotați cu o stație suplimentară de postprocesare a informației vitree, aceasta fiind unică la noi în țară, care ne permite efectuarea unor construcții suplimentare în regim 3D și vizualizarea structurilor anatomice ale urechii externe, medii și interne, canalul nervului facial, arteria carotidă internă, la fel bulbul venei jugulare și loja sinusului sagital. Pentru specialiștii ORL este de ajutor și avem posibilitatea de a da răspunsul pentru un diagnostic corect în procesele purulente acute, ureche medie, procese cronice ale urechii medie sau formațiuni expansive, modificări traumatice a oaselor temporale, anomalii de dezvoltare a urechii externe și medii, planificare de transplant cochlear, pareza autogenă și de nerv facial. Vă aștept cu drag la noi în Centrul Medical Excelență.